Bună ziua, bine v-am găsit. Acum sunt și eu mai bun, mi-am făcut și eu niște seturi. Facem un duel cu șamanul ăla. Ce ziceți? Hai să facem. Chiar dacă nu avem, încerc. Ești brav. Hai că am dat un pic stop. Ce praf sunt cu sabia asta. Ca și bătui. Ia o porc. 17 capa aia. 19 ca bun. Aceștia au 20 de K. 20 de K, bun. Așa. Alt. Coif. Ce să crește jenenița? Hai să creștem. Să evoluăm. Ce să facem în ninja ăla? Hai că scrisesc și eu. Hai, click pe el, click. Aua! Uite, nu? Facem bine cu ăsta, nu? Gomă! Am și bătina câine. E prost. Hai cu 1, nu, 3. Așa, 45 de K și încă un 43 și e mort. Iată. Cio! Dai măreu! Dă-mă goa! Mersi! Dacă mi-a... Nu mi-a... Ia ce are asta. E praf. Ia, am prins 19 K, haide, 45 de K, hai că l-am omorât și pe ăla. Doi, nu! Io, haide, mă, faci tu duel, mă. Mă, tu faci duel. Go. 22 de K, bagă, cred că le-am un 75, e mort. Am dat 75 de K.
place că acum sunt mai bun. Dă nițeluș pe liber. Tu, mă? Nu, mă, tu. Na, tu. Na, tu. Mai vrei tu? Și tu, mă? Și tu, mă? Oci. Ești mult. Oci. Du-te, mă, acolo. Sunt prea bun pentru ei. Hai, demonicle. M-am făcut eu curajos, cu tine mă fac și 36 cu 2 fi dat. Nu știu, dar știu că era mort. Ninja. Șaman. Ah. Ce vrem? Mă, tu te dai șpicher, mă? Mă, tu te dai șpicher. Mă, prostule, mă. Ninja! Nu mai am, mă, de... M-a scos! Ce nașpa-i când te scoate și vă place, eu joc 2 medinuri. V-am mai zis, vă apuca și de global și v-am mai dat link-ul și o să vi-l dau mereu. Nu o să le fac pe episoade, episodul 1, episodul 2. Ce am scris la prima, așa o să scriu la toate. Sper că v-ați apucat unii dintre voi. Îmi dați pe mail la Velea cu V mare, Cătălin cu C mare, dacă intrați, și o să vă ajut cu itemele. Am niște iteme care, dacă vreți, vi le dau vouă, care vă apucați. V-am zis pe mail sau dacă vrem, nu, dacă mai sunt care nu știu, dați enter și uitați aici și scrieți Lea, că, pardon. Așa. A trecut unul de mine. Asta mai sunt. Așa, mă. Da, mă. Da, mă. Hai, mă. Îmi place de ăsta. Are armură site. Așa mă stă treaba pe aici. Nu ia din cauza la armură. L-a omorât pe... crezi că l-a omorât. M-a omorât. Ce vrei să-i fac? Are armură site. Uitați. Este site de magie și semi-apărare. De la aia magie 45. Da, dau atâta puțin.
Perfect. Tocmai ce nu vreau eu să fie pe aici. Eu, războinici. Ia mea. Haide-o cât ți-am prins. 14 ca praf. 34 bunici. A, deci tot în viață mai ești, mă? Mă, mai ești între noi, mă? Mă, și tu mai ești între noi, mă? Idee, nu? Deci atunci facem un felul următor. Ne dăm papace. Mergem și băgăm pietre. Că eu nu mai aveam bani. De-aia nu mergea. Nu mai aveam bani să o bonusez. Neapărat trebuie să bag de ninja și pe aia să mai mă chinui inițial cu sura. Și după aia pe asta cu șaman. Șaman critică pătrundere. Ce mă enervează? Aoleu. CH1, na, CH3. Eu mă gândisem să fac alt cont. Nu, mai bine stau pe ăsta. Nu știu, nu-mi place la unii când fac prezentări, la unele metine nu vorbesc. Așa dacă scriu. Cel mai prost lucru. Vorbește, mă, că nu-ți cade gura. Vreți să vedeți cum o să dea asta la 140? E Ferrari pe aici noi. Ferrari! Mamă, că șaman sunt! Și o sora, da. Ia uitați. 925 un K. Și asta la altă care o fac de șaman. 100. Și asta la fel. A, să-mi evoluez asta. Și e un ninja pe aici. Ia să vedem. Ba. Așa, plus 9, plus 10. Nu! Ce praf! Nu vede și ei că omul are treabă. Că succes, da, eu sunt un succes. Ta-na-na-na. Așa. Șaman și sura. Nașpa. Nașpa că cere pietre. Și banii nici nu evoluează decât le plusezi. Uitați-vă și sunt unele metine care nici nu-și cer nimic. Aolo. Nu mai e suficient ea. Lăsați. Așa să vă și cere șamanul ăsta pe ăla care mă omoară. Oare pe asta? Nenorocit. Ce să mor? Ia, am omorât pe cineva, mă? În linie. Le-am dat-o câte 36 de ca.
A, ne. Vai, ce să spun, asta nu știe cum să se sorteze. Nu, Ane, sora ăla. De fapt, nu sunt eu. Ia uitați. Da, cine să bagă, le dau costume, câte vrea ei. Au de cap de ren. Cu o casă, ce mă dăm așa. A, nu merge. Ia ce costă. Așa ceva. Să mergem map farm, mă scuzați. Ce să putea să ne facă nouă decât să ne scoată? Că de unii își cumpără și ea site. Sunt unii care au toate itemele numai site. Asta e nașpa. Și să nu uitați și voi să dați un like, să vă abonați, vă rog. Cel mai mult am avut 200 de vizualizări. Eu, 200. Mă mir. Ole, de ce nu era o arpă aici? Ăla ieșe de la mine în regat, ăla ieșe praf. Dai. Dai să pun scutul de ninja, așa. Ia, 18 tot. Stai, mă. Sabia, măi. Nici nu văd în ce le dau. Ia. William Form brânză, pardon. Ia mă, ia, dacă vrei urmă. Atunci vă omor pe amândoi. Nu pe amândoi. Ce scuze. Că zic așa ceva. Te că poți. Ia să vedem. Să văd cât îi dau. Hai o 29 de care praf. Deci să nu ziceți aolă, ce crezi, mă, că mi-e frică de tine? Ce zici așa că ești mort? Ia achi. Ia mă, ia răspunde. 50 de ca? Era mult. Am grad! Prost! Am grad de prost! Aolă, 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 aolă. Ia, asta e mult. Eu jos, bă, tu ești beat. Aolă, acum o să stau. Că vine șamanca. Albaștri. Mă duc să-mi fac chiar gradul legendar. Și mi place când îi omor pe ăștia. Că sunt proști. Nu! Nu! Aolo! Bun, bun, foarte bun. Așa te vreau.
poate o să filmez ori din duminică în duminică, ori din... Nu știu cum o să filmez. Poate o să filmez din zi în zi, dacă îmi rămâne timp. Dacă nu, o să fac un program și din duminică în duminică. S-a blocat. Îmi spuneți cum vreți să filmez. Să filmez. Deci până acum de 3 ori. Mă scuzați că de eroarea de asta e de la Meti. Mai fac un duel, îmi fac gradul, mai fac un duel și să încheie pe ziua de astăzi. Și o să vă las de la Doamna Meti și Doamna Global și canalul de la un băiat care face let's play cu Global. Că știu că sunteți mulți care vă uitați la Global. Așa. Dați într-un comentariu dacă sunt și eu bun. Și de aici nu știu de unde să-mi iau grad. Nu, parcă mai bătui. Hai cineva. Unde e ăla? Acea. Lupta gradele. Asta rămân. Nu știu de unde să o iau, de la ăștia. Așa. Invitația preț de prieten duel. Invitația preț de prieten duel. Go. V-am zis, acesta va fi ultimul duel. Go. Toc. Nou ca praf. 22. 103. Cât pe are ăsta, mă? Sau 13 era. Asta bagă red. Du-te, bă! N-am născut-o! Căcamaș! Ține! Dai! Dai pe cap! Dai! Dai! Gata, acesta a fost ultimul, pardon. Se termină episodul. La revedere!